Bună și salutare, bun venit la un nou episod din Minecraft. Facem ceva mai special azi. Se va numi... Vom construi diverse chestii. Ok, chiar într-o pădure. Altundeva am să fie niște răsepute. Să-mi rog de ceva. Vom construi un fel, cum să vă spun, o casă într-o munte, să vă arăt. Nu crezi că știu. Bine, e felul meu unic. Deci va fi intrarea undeva. Bine, acest va fi, vom face mai multe episoade pe baza unui singur episod. Deci aici ar fi tare să fie, dar e prea întunecos. Vreau undeva frumos. Deci va fi apa asta. Apa normală. Și va fi urci. Răgurăteri. Urci. Cea. Va fi o intrare. Sper că va fi intrare. Dar nu. Pardon, am greșit tot, mă gândeam la alte chestii. Trecut deja un minut vorbind. Vom face o casă făcută din les. Dar să văd care ar fi mai... Uite! Vedeți forma la chestia asta? Sau ce-o fi ea? Nu. Mă uitam poate să văd dacă mai era ceva mai... E bine că ne-a spawnat lângă mulți munți. Scuzați că plimb asta de colo, dar aici nu treabă. Și va fi aici până jos. Și puteți să va fi un les. Ok, cam ceva genul va fi. Mamă, sunt muște pe aici și mai nu vezi foarte rău. Sunt niște muște care mi-au intrat. Ok, cam atât va fi casa, va fi o casă mare. Intrarea o fac eu după aia. Deci, stai să vă arăt. Ce facem? Mie îmi place să mă bazez, pe gles. Foarte mult, îmi place material. Deci, îmi place să fie așa, cu geam foarte mult. Păi, așa. Păi, intră acolo. Gata. Și de aici va trebui să săpăm. O puteți face de câte blocuri doriți. Aici am, cum se spune, aici am face eu... Va trebui să deschidem și asta. Așa. Scuzați pentru așa. Va trebui să ne mutăm. Să-l fac la încărcat. Dar tot vom continua cu videoclipul. Trebuie să mai uităm una la timp, că din după aia nu mai pot să postez episodul.
Așa. Și avem 4 abonați. Deci vom face episoade în continuare pentru acest lucru. Mă voi ocupa de podea asta să văd dacă e simetrică și chestii. Nu mai dacă avem timp. Vedeți acolo încă din putea așa. Și vor fi cam de 2 blocuri în spate sau acum de mai mult. Ziceți în comentarii. Sau nu știu. Abar. Ok, aici de final e. Da. Ok, și să continuăm cu și o să vă arăt, fac un fel de vreau să fac un de așa. Mai să fie gata chestia să vă arăt deja. Asta e un curs, să zic așa, între ghilimele. Mai am timp. Avem timp să putem podea și vă fi captura. Mi-e place să folosesc lemn, dar fiecare preferințele lui. Și va trebui în postea să faceți așa că trebuie să faceți asta. Cum puteți vedea acolo că vedeți voi, aici voi face, să zic, va fi ca un fel de aici e frumos, aici ar fi bateria de ghilimele. Deci, pur și simplu, va fi un fel de piscină. E piscină, va fi piscina de 2 blocuri. Deci, chiar de 2 blocuri, de 4. Va fi o mică piscină, desigur, trebuie să locuiesc toată. Sau puteți să căutați și tablouri, ca să nu se observe dacă trebuie să locuiesc. Asta construcția să se refacă de sus, de chestiunea de la copaci, ca și puteți. Dacă când au, potrivit, așa, dar când ai căsuțe sau ca să desții. Îmi plăcea multe resurse. Îmi sunt foarte multe. Și aici pune, stai că știu o baterie care îmi place. Și asta video pentru așa pentru piscina. Uite. Așa. Desigur, așa o să fie, dar voi mai face quartz, să luăm niște quartz, îmi place rău cum arată quartzul. Așa că niște stâmpi, urârii de aici. Așa până sus. Deci ar plăcea.
partea asta. Am uitat aici. E simetrie sau nu e simetrie? Trebuie să locuiesc în bloc. Desigur aici va veni o altă cameră. Dacă se face noapte, nu va fi problemă. Poți Resident Evil Vision. Cred că n-are rost să dormim. Dar puțin de la Vision. Ok, deci. Vedea? Desigur vom fi. Depinde să vedem cum va fi peretele înalt. Și aici nu? Și fi pur și simplu acolo, așa o fi. Fi pur și simplu și puf. Și poate vor fi niște bloc de quartz. Un alt quartz de care uite de stat așa. Așa, pur și simplu, fără nimic. Frumos așa. Și aici să pune tot de la ca să urmăm. Să se vadă. Perfect. Și aici va fi ceva de... Aici va fi diferit dacă trebuie să faci. Șoajerul ăsta. Încă va trebui să mișc pe undeva. Aici va fi stâlpul și aici va fi stâlpul. Stâlpul și pur și simplu. Să plicăm. Dacă vii, aici acum va fi undeva la nivelul stâlpului cam așa. Deci ne blocuri. Va fi de 2 blocuri. Sau de un bloc. Este să fie și va veni. Mai aici 2 sign-uri. Deci am o idee care am avut până acum. Și va fi 2 sign-uri pur și simplu puse și așa drăguț. Ca să nu iasă și pune și puteți scrie. Să fie voi să vedem arată de un bloc. Alo, alo. Deci avem un bloc. Am uitat faza asta. Pentru că pe ăsta pur și simplu se pune. Deci de fapt slime. Da, clar, da. Deci ce să vă spune eu cu chestia. Nu pot. Cred că m-am pus de la... Am scris și... Astea pe aici tolera. Dar cam atât a fost și cu acest episod. La revedere!